O instanță pakistaneză a achitat un cuplu creștin de acuzațiile de blasfemie după ce au fost lăsați să moară timp de aproape 8 ani pe condamnarea la moarte din cauza acuzațiilor false care l-au insultat pe profetul islamic Mahomed prin mesaje text. Poliția i-a arestat pe Shafkat Emanuel și Shagufta Kausar în iulie 2013, când Mawli Mahomed Hussein, un lider al moscheii, a susținut că Emanuel a folosit telefonul soției sale pentru a-i trimite un mesaj jignitor care îl insulta pe Mohamed cu alte declarații blasfeme. Doi membri ai înaltei curți, Lahore, au ordonat în cele din urmă eliberarea lor din închisoare joi, după ce au auzit argumente din ambele părți, a reportat Daily Pakistan. Cuplul a fost acuzat de insultarea Coranului și insultarea profetului, deși au fost prezentate puține dovezi cu privire la acuzațiile cuplului. Un judecător de ședință, care a vizitat închisoarea din Faisalabad, i-a descris pe Shafkat drept un caz fără speranță, a spus Maluk. Înseamnă că a fi creștin și a fi acuzat de blasfemie este el însuși suficient pentru a fi urât de polițiști, judecători, avocați și societatea generală. Sunt lăsați să moară. Telefonul care a trimis mesaje blasfemice a fost înregistrat pe numele lui Kausar, însă ea susține că Hassan i-a furat cartea de identitate națională pentru a cumpăra o cartelă SIM pe numele ei pentru a-i trimite mesaje incriminatoare pentru a încadra. Textele au fost scrise și în engleză, pe care cuplul nici măcar nu le vorbește. Cuplul susține că arestul a rezultat dintr-o ceartă minoră între copiii lor și vecini cu 6 luni înainte de arest. Emanuel, care este paraplegic și suferă de stare de sănătate deteriorată din cauza lipsei îngrijirilor medicale adecvate, a fost trimis într-o închisoare separată de soția sa în 2014. Amnesty International a scris un apel către Inspectoratul General în aprilie, îndemnând închisoarea să le ofere lui Shafkat asistență medicală adecvată, întrucât se afla într-un declin accentuat din cauza escalelor dureroase și a dependenței de gardien pentru îngrijirea sa. Copiii cuplului au rămas ascunși deoarece cazul părinților au întârziat, deoarece acuzațiile de blasfemie ar putea aduce la atacuri extremiste împotriva lor. Directorul regional al CPE, William Stark, a declarat că este minunat să vezi soluționarea justă a unui astfel de caz de blasfemie prelungită, chiar dacă familia rămâne în pericol. Cu toate acestea, rămânem profund preocupați de siguranța cuplului creștin și a familiei lor, a spus Stark într-o declarație. Se știe că extremiștii din Pakistan vizează persoane acuzate de crime religioase, precum blasfemie, chiar și după ce au fost achitați. Abuzul legilor blasfemiei din Pakistan trebuie să fie limitat, iar acuzațiile false trebuie să fie eliminate și pedepsite, a continuat el. De prea multe ori, aceste legi au fost un instrument în mâinile extremiștilor, care încearcă să suscite violența motivată de religie împotriva minorităților. Fără reformă, minoritățile religioase vor continua să se confrunte cu acuzații false de blasfemie și violență care însoțește adesea aceste acuzații. O mamă creștină cu 5 copii, Asia Bibi, a fost achitată de Curtea Supremă din Pakistan în 2018, după ce a stat la coridorul moții timp de aproximativ 8 ani, după ce a fost acuzată în mod fals de blasfemie. Bibi a scris un memoriu intitulat în cele din urmă Liber spre calvarul ei. Acuzațiile de blasfemie împotriva credinței minorităților sunt frecvente în Pakistan. În timp ce nimeni nu a fost executat pentru acuzații de blasfemie, mulți acuzați de blasfemie sunt afectați de violența mafiotă, de linșaje în masă sau de crime vigilente comise de extremiști. Acuzațiile false de blasfemie sunt răspândite în Pakistan și adesea provin din motive ulterioare. Mulți acuzați de blasfemie nu ajung niciodată în sala de judecată. Pakistanul este cea de-a 5-a țară din lume pentru persecuții creștine din cauza presiunii extremiste islamice, conform listei de supraveghere mondială 2021, a Open Door SUA. De asemenea, este clasată ca a doua țară cea mai periculoasă din Asia pentru creștini. Departamentul de stat al SUA recunoaște Pakistanul ca țară cu o preocupare deosebită pentru tolerarea sau implicarea în încălcări flagrante a libertății religioase. Comisia SUA pentru Libertatea Religioasă Internațională raportează că activiștii pentru drepturile omului au pledat pentru 10 de ani de a reforma legile privind blasfemia din Pakistan, care taxează în mod disproporționat minoritățile religioase
și sunt adesea bazate pe acuzații false, relatează Christian Post.